te duci în gheal, că aici e atât de în gheal și acum mă pot să... Oare să vă cunoaște într-un întuneric minunile tale și de plată ta în pământitate, rogă de tine, Doamne, strigați de dimineața rugăciune, mă rugăm cu tine. Pentru ce, Doamne, este sfetul meu și toți facă, dar Doamne, sfărați-mă, și din Domnul și pe care și de ce toate, și de toate, și de Domnul. Îndelungă pe Doamne, și acum să mă linecerești, să-mi stau în